O credință neindiferentă ajunge să-L vadă pe Dumnezeu față în față. Ajunge să discute cu El. Ajunge să petreacă o eternitate împreună cu El. Nu numai în ceruri, ci și pe pământ. Astăzi este ziua 38 și am citit din Iov, capitolul 40, versetul 3 până la 42, versetul 17. Din Matei, capitolul 25, versetul 14 până la 46 și din Psalm, capitolul 18, versetul 43 până la 50. Interesant că din Psalm, David era într-o depresie mare. Era într-o depresie de nedescris. Spunea că avea așa dureri mari că simțea fiecare os. Îl dureau toate oasele. Și spune că nu și-a pierdut credința. Și a ținut credința față de Dumnezeu și Dumnezeu l-a binecuvântat. Textul din Iov, am citit în continuare cum Dumnezeu i-a pus un alt șir de întrebări lui Iov. Vedem că după primele întrebări, Iov nu și-a schimbat atitudinea. Nu a luat o atitudine potrivit cu chemarea lui. Și prima dată i-a vorbit fără să-L vadă pe Dumnezeu. Dar interesant că în a doua oară, spune că până, Iov spunea că până acum te auzeam, dar acum te-am văzut. Și din cauza că te-am văzut, mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc. Îmi cer iertare. Interesant lucru că Dumnezeu spune că i-a certat pe cei trei prieteni ai Lui. În aparență. Dumnezeu a apărut în aparență față de ei și i-a certat și le-a spus ca să aducă câteva din bunurile lui, lui Iov. Asta este o lecție pentru noi. Atunci când omul este în depresie, nu știe ce să facă, încotro să o ia, cred că nu trebuie să fim mari și tari să aducem multe argumente și învinuiri care nu sunt adevărate împotriva omului și vorbe de astea, ei că o meritat. Dacă eu ars casa, înseamnă că o meritat. Sau dacă eu muri copchilul, nu degeaba o muri copchilul. Sau dacă s-a întâmplat un necaz mare, nu degeaba s-a întâmplat necazul acela. Înseamnă că a făcut el ceva greșit în fața lui Dumnezeu. Și vedem că Dumnezeu îi ceartă și îi spune că voi ați vorbit vorbii greșite împotriva lui Iov. Și îi spune cum să te duci să-ți ceri iertare. Spune că duci și ia din bunurile tale, i-a spus ca să ia din caprele lor, din oile lor și să ducă și să-i dea lui Iov. Astfel vedem cum Iov spune că i-a iertat și el s-a întors înapoi în neamul său. Spune că a fost îmbărbătat, încurajat de întreg neam și aici vedem o altă soluție pentru oamenii care sunt în astfel de necazuri. Ca cum să-și piardă avuțiile, să-și piardă copiii, să-și piardă tot ce are, să ajungă una cu pământul, să nu mai vrea să trăiască, să ajungă în așa depresie mare, aici este o soluție, spune că tot neamul să vină, să fie alături de ei, să-i încurajeze, să-i binecuvânteze, să dea din bunurile lor, din averile lor și astfel să sunt împreună cu el. Spune că Iov a fost încurajat și îmbărbătat și spune că Dumnezeu l-a binecuvântat de două ori mai mult decât a avut. Spune că a avut în continuare tot 10 copii, spune că a avut 3 feciori și 3 fiice. Și interesant lucru spune că fiicele lui, care s-au născut, erau mai frumoase decât toate pe pământ. Și la sfârșit spune că Iov a murit bătrân și plin de viață. Textul care l-am citit astăzi din Matei arată clar un subiect care este foarte discutat în întreaga lume. Faptul spune că dacă tu crezi în Dumnezeu, vei intra în împărăția lui Dumnezeu. Și anume, credința trebuie să fie adeverită. De ce spun lucrul acesta? Că în momentul când Hristos le-a dat parabola sau exemplu cu pilda talanților din Matei capitolul 25, versetul 14 la 46, tindem să mergi acolo să vezi,
Hristos le-a dat la fiecare câte un talent. În momentul când tu l-ai cunoscut pe stăpânul tău, ai cunoscut pe Dumnezeul tău, ai cunoscut ceea ce vrea Dumnezeu de la tine, ai cunoscut planul lui, legile lui, el ți-a dat un talent. Și spune că va veni vremea când o să trebuiască să dai socoteală pentru talentul care l-ai primit. Și din cauza că tu, dacă nu n-ai folosit talentul tău, spune că tu îți vei pierde viața veșnică. Și vei merge acolo unde va fi plânsul și scârținirea dinților. Adică în iad. Cum se va întâmpla lucrul acesta? Spune că Hristos va face în judecata sa. Spune că toți cei ce l-au cunoscut pe Hristos și au primit daruri și nu au folosit darul său, vor fi despărțiți, cum spune păstorul, desparte oile de capre. Așa vor fi despărțiți cei ce au adus rod potrivit cu talentul său și cei ce nu au adus rod cu talentul său. Așa vor fi despărțiți și așa vor fi divizați. Și cred că trebuie să mai stopăm să punem întrebarea dacă ai intrat în legământ cu Hristos, îți vei pierde mântuirea sau nu îți vei pierde mântuirea. Definiția sau concluzia la această întrebare poți face doar tu și Hristos. Poți să intri în legământ cu Hristos, după cum vedem, poți să primești talentul, dar de fapt talentul trebuie să fie folosit. Dacă tu nu folosești talentul tău, atunci vei face parte din capre care vor vedea iazul de foc și de pucioasă. Să ne ajute Dumnezeu ca noi să folosim toate talentele care ni le-a dat Dumnezeu, să fim mulțumitori Lui, să nu fim lenoși și să fim mâine mai buni ca astăzi. Să aveți o zi bună!